La 1 august este marcată Ziua Mondială de Luptă împotriva cancerului pulmonar, considerată una dintre cele mai devastatoare boli ale secolului nostru, afectează milioane de vieți anual. Aproximativ 1,8 milioane de oameni mor din cauza cancerului de plămân în fiecare an, iar în România sunt diagnosticate anual 12.000 de noi cazuri. Printre factorii de risc major se numără fumatul și poluarea. Statisticile arată că 8 din 10 cazuri de cancer pulmonar sunt provocate de fumat. Depistarea precoce este cheia supraviețuirii. Diagnosticul pus într-un stadiu incipient permite începerea unor tratamente mai eficiente și crește considerabil șansele de supraviețuire. Din nefericire, ignorarea unor simptome evidente face ca pacienții să ceară ajutor medical când e prea târziu. De obicei, ajung la noi pentru investigații când boala oncologică este într-un stadiu avansat. Majoritatea pacienților vin cu o suspiciune de boală pulmonară, dar după investigații amănunțite constatăm că, din păcate, vorbim de un cancer pulmonar, spune profesor dr. Cristian Oancea, manager Spitalul de Boli Infecțioase și Pneumoftiziologie dr. Victor Babeș-Timișoara. Conform Organizației Mondiale a Sănătății, acest tip de cancer este atât de răspândit în lume încât anual mor mai mulți oameni din cauza cancerului pulmonar decât din cauza cancerului de colon, de sân și de ficat la oaltă. În cadrul spitalului nostru funcționează o echipă completă și complexă de diagnosticare a cancerului pulmonar. Din aceasta fac parte pneumologi, medici radiologi, un medic cu specializare în diagnostic molecular și un genetician medical. Practic, avem toate specialitățile de care are nevoie un pacient venit cu o suspiciune și care necesită un consult interdisciplinar pentru a asigura un diagnostic precis, spune conferențiar dr. Diana Manulescu, director medical Spitalul de Boli Infecțioase și Pneumoftiziologie, dr. Victor Babeș-Timișoara. Principalele simptome în cazul cancerului pulmonar sunt tusea persistentă, care se prelungește pentru o perioadă mai lungă de 3 săptămâni, durerea toracică, fie constantă, fie intermitentă în zona pieptului, dificultățile de respirație.